Golani! Îți dai seama, e acolo noi cu el ar vrea să fie. Mai mulge un pic. Mai bine o ia și o pune Ia. Îi arată la găstorie. Ia-te, e toate. Luați-o pe sus. Ce ai mai stă și mașa? Ia-o cu mâna! Emoții. Băi. E copilă! Treci pe la volan, draga mea! Băi, duceți-vă mă ușa! Nu, lasă. Lasă-mă, mai stăm 5 minute! Hai să prelungim agonia. Nu, dar e chiar plăcut. Dai și noi, mamă! Iau! Stai că dacă nu urcă, dacă mă duce în ăla. Mărai, mă! Dar dacă urcă, s-ar putea să ia parapetul, că urcă tare, știi? Nu, lasă că nu se urce și se lovește din nou pe ăla cu sine. Băi, nu mai râdeți, mă, că nu... E și mare mașina, e și frică. Zici că e Scorpio, frate, Mai așa. ziceți de femei, că nu știu. Ia, taci că o controlează acum. Mamă, părerea mea, închide ușa aia, că te aruncă ăla cu ușa, de nu te vezi. Bă, la bărbat n-am văzut așa ceva. Nu mai dau. Filmați, băi. Nu mai e că una în spate. Aia e contra greutate. Încă puțin. Stai că-i dă acum, ia fii atent, stai așa. Stai așa, dar nu știu de ce tot se chinuie să ia. Dar ce vrea să facă? Vrea să... Iasă! E preludiul ăsta, ia. Hai încă un pic cu număr. Și acum tare Bate care până de până Auzi? Au obosit și servodirecția. A trecut pe sport. Nu mai știe el cum să ia mâncața. Băi, are frâna de mână trasă. Aurora! Stai să vezi ce o trăznește acum, dacă mai face de 2 ori tangaș. Care ăsta cu celul și ce se întâmplă? Ură de și el. Hai, mă, Stai că nu vei în fiecare zi, mă. Băi, spune-i, mă, că o rupe pe aia cu ușa. Ce tu n-ai ambiție? Mă, nu-s așa bună ca să scudă. Mai merge 10 cm și în față. Pinsă că ești Știi ce e mișto? Să vină la gusierul să plece. Nu, băi, a rămas fără benzină. Băi, trimite-mi o femeie ca să-l facă de acolo. Oricum, nu m-aș mai face șofer în locul lui Samuel. Hai că reușiți-o mai apropie. Băi, dar a tras de volanul ăla, dar mă Dar trage prost, mă, uite unde se duci. E groznic de prost, mă. Dar deschideți geamurile, că nu vă aud. Dar du-te, mă, mai spate. Opa! Spune-i tu lui Gagica aia să închidă mâncația și ușa, că sigur îi face ceva. Deja trebuie să-i facă O segmentare. controlează. Auzi? Dar eu nu știu, el vrea să intre sau să iasă? Nici eu nu știe. Stai un pic, a prins un bolovan între ușă și bordură, că i-am zis să închidă ușa. Auzi, o mai avea capace pe... Partea cealaltă nu cred că mai e. Bă, dar ești exagerat. Băi, dar nu se poate, mă. Râd ce sau... Știi ce facem? Așteaptă să plece ăla cu fielul. Noi să deschidem geamul și să-i facem strigătul victoriei. Are tipul umorul ăsta. Dar așa să fii mașina. Lasă-i o carte pe vizită. Alea nu prea râd. Alea, dai seama, Laura, nu-i cu prost aici.